După minunata aventură de la Poarta Sărutului, din noaptea de Revelion, 31 decembrie 2012, 1 ianuarie 2013, ne-am întors acasă la Călăraș, unde am mai stat 1, 2, 3, 4, 5 luni, nu, 4 luni, 4 luni la părinții Laurei, după care au intervenit ceva litigii între părinții ei, am fost nevoiți să plecăm de acolo și timp de 3 săptămâni am stat în parc, amândoi, cu câte o plăsuță cu hăinuțe, până ne-am găsit o chirie, unde am stat o lună de zile. Asta este viața. După care, pe 12 mai 2013, având și transplant făcut și chinuială maximă, m-am hotărât să mă duc la primărie să cer o locuință socială. Vă povestesc în episodul următor ce s-a întâmplat.